din a doua. Acum că am subiect, iată și eșecul de ieri, ora 17:30, vânt slab, Panta 15 grade. Oalele, oalele, austriacule! Vreau bani de amortizoare! E timpul pentru a doua încercare, altă rundă de rodeo, cea de succes. Se vede un gard dublu, chiar triplu. Și vreo 7 căței, evident, pe aici vin urși, cred că zilnic. După parcare, trebuie pusă la punct strategia de abordare. Trebuie neapărat, es ist unbedingt, să-l fac să stea de vorbă cu mine. Dacă eu nu am rău de înălțime, el de ce să aibă rău de televiziune? E un tip curajos. S-a mutat din Austria la Călimănești cu totul și pentru totdeauna acum 5 ani. Aflu imediat ce suflet are, parcă zărindu-i în oglindă. Are o problemă la genunchi. I se răsucește la spate când merge. Cum nu am găsit niciun veterinar aici în România să-l opereze, o să-l ducem în Germania, la o clinică specială. De aici încolo știu că îl pot întreba orice și intuiți ce din răspunsurile lui Georg. Soția mea, fiind din Călimănești, satul Jiblea, am hotărât să ne stabilim aici. Am cumpărat cel mai de sus teren care era de vânzare, ca să avem o panoramă impresionantă și ne-am cocoțat aici. Tocmai am terminat de făcut vinul, așa că am avut serios de muncă. Viața e normală în Călimănești. Singura problemă e că nu găsim unele produse pe care le cumpărăm încă din Austria sau Germania. În Austria nu ești impozitat pe casă și teren decât dacă primăria îți asigură drum și utilități. Ce zici, Georg? Merită analizată comparația. Drumul, din păcate, l-am făcut noi până aici. În fiecare an se mai strică, îl îndreptăm, îl reparăm. Iarna e însă cel mai dificil de mers pe el, dar încercăm să ne descurcăm. Nici peisajul nu e cel din Alpii austrieci, dar e ceva să ai la picioare orașul, Oltul, Ceața. Merg la băi și vara și iarna. Merg la sala de fitness. Fitnessul făcut de austriac la sală e floare la ureche pe lângă stepping-ul practicat de călimăneștenii care au de dus flori și pomană la morți. Căratul sicriului e chiar treabă de șerpaș. Domnule austriac aclimatizat la Călimănești, să știi că nu ești cel mai cocoțat din zonă. Cota cimitirului e cu 15 metri mai mare decât cota fundației dumitale. Sunt tot eu în carne și oase, nu spiritul meu. Și sunt la o altitudine mai mare decât cea unde a construit austriacul casa, în cimitirul orașului Călimănești. Bună ziua! De ce e construit așa sus cimitirul? Așa ne-a băgat, deci cimitirul era la blocul ăla pe jos, unde e blocul ăla cu cigla, în fundul. Și de acolo, dacă s-a stricat cimitirul, l-a pus aici. S-a stricat cimitirul și l-a pus aici, pentru că s-a inundat sau ce? Nu, a făcut barajul, a făcut așa. Păi de asta zic. Și nu vă e greu să veniți așa până sus? Păi, e greu, că acum până sus, acolo mai a făcut altă parcelă, mai sus. E cam pe 8-9 etaje cimitirul ăsta. 7 nivele. Și nu e greu de cărat să zic mortul până aici? Păi e greu, că doar e treaba că trebuie să le iei pe sus, mai ales iarna. Trebuie să le iei pe brațe, nu poți să-l duci până sus cu mașina. E și frumos, pentru că e deal, te uiți în oraș acum. Eu am zis că sunt în partea alaltă și nu am vedere la Călimănești. Dar totuși e frumos, e lângă pădure. Dar după o să aveți vedere la Călimănești. Dacă tai pomii, dacă nu tai pomii. Nu, după. După ce... În viața de după. Să ducem în sus să ne vadă Dumnezeu. Deocamdată aveți grijă de nepoate. Păi asta e... Am citit că în anul întâi de facultate le scriați părinților sunt student în loc de dragii mei. Da, pentru că dorind toată viața mea de copil, de adolescent să devin actor, văzându-mă reușit la teatru și acum privind retrospectiv îmi dau seama că era normal să reușesc. Mă lansasem din prima pe locul întâi. Primul. Da, dar nu era normal pentru că toți din comisie mă cunoșteau. Eu cu un an înainte mă lansasem, devenisem, zic eu așa, vedetă națională. Adresa mea, pentru că primisem geamantane de scrisori, geamantane, nu glumesc, adresa mea era recitatorul din Călimănești, că
la emisiunea aia îmi spuseseră numele de oameni, nu reținuseră. Atunci scriau recitatorul din Călimești și venea scrisoarea. Iar când am dat la facultate, toți mă știau. Vreo 2 profesori de acolo fuseseră în juriu acum un an. Dar pentru mine reușita a fost... Normală. După ce am... Nu normală, a fost un miracol. După ce am reușit, am mers în Călimești și am spus unor vecini, unor profesori, am reușit la teatru. Și eu am spus, normal. M-a dezarmat. Cum, dar nu e normală, este o chestie. Acum îmi dau seama că era previzibilă reușita mea la facultate și scriam, sunt student, ca să... Un an întreg ați scris așa scrisorile? Nu știu cât, un an, nu erau telefoane, noi scriam atunci, scriam scrisori, acum trimitem SMS-uri. Am citit despre venirea noastră în București atunci când ați venit la facultate că a fost obositoare, că vroiați să vedeți și să simțiți totul în jur. Am mai spus eu asta, da, pentru că nu știam eu atunci că am un spirit de observație excesiv și o curiozitate care cred că sunt necesare unui artist. Eu le spun studenților, dar nu poți să vrei să ai ceea ce n-ai. Dacă n-ai curiozitate, n-ai. Dar bine măcar dacă o ai, să o recunoști, să o remarci. Și aveam... mi se părea că și hainele... Și la noi sunt oameni săraci în zonă. Și aici sunt oameni săraci. Săracii de aici erau mult mai bine îmbrăcați decât săracii noștri. Vedeam cum se face tencuiala pe perete. Calcio veche, uite, la noi nu există așa ceva. Metode diferite, nuanțe. Cel mai tare mă speria, mă obseda cum tramvaiele care mergeau fac o flamă sus acolo. Și eu ziceam, de ce fac tramvaiele flama aia? Și mă întrebau bucureșteni, ce flamă? Ei nici nu o vedeau. Și în tramvai, când mergeam, mă uzam la fiecare om, la fiecare individ, cum se uită, cum se șterge, cum se mănâncă, cum vorbește, cum glumește, cum merge tramvaiul, cum arată casele. Ajungeam frânt la destinație. Pentru că după aia mi-am dat seama și m-am mai liniștit așa, m-am mai blazat. Am avut surpriza să văd că în orașele mai mici lumea e mai liniștită și are timp parcă mai mult. Da, e ceva concertat oricum. Și televiziunile alimentează și în ultima vreme televiziunile produc evenimente în loc să le comenteze. E o mare diferență. Stârnesc evenimente. N-ai voie să faci asta. Trebuie doar să comentezi evenimente. Nu poți să îndemni lumea să iasă în stradă, de exemplu. Și trebuie să spui dacă lumea iese în stradă. Dacă nu iese, vezi de altceva. Vorbește despre fulgii de nea care cad. Sau nu cad. Despre secetă care, uite, ne bântuie. Mamă, trebuie să-ți dau și ție replica. Să știi că aseară am fost băiat cu minte. Cum s-a întunecat, pe la 18:30, în loc să mă duc în barul cu burice dezgolite, m-am retras în biblioteca. A. E. Baconski. Ai dovada. Și dacă tu te cheamă Despina